Astăzi mi-au venit niște pachete din China, comandate de pe AliExpress. Mi-am luat o tobă pentru motoretă și o să vă arăt și vouă cum arată. Eu i-am desfăcut numai ăsta prima dată, că nu știam ce e în cutie. Un sticker de Ancarapovici. Bine, vă dați seama, toba e de pe AliExpress. Asta e prinderea. Văd că vine și cu arcuri și cu din asta. Acum așa. Nimic altceva în cutie. Și aici trebuie să fie toba. Uite. E mai mică decât mă așteptam. E sudată foarte, foarte fain. TIG cu impuls. Materialul și ăsta e foarte fain. Asta e ca să nu scoată sunetul prea puternic. Asta se poate scoate de aici. Da, eu zic că e ce trebuie. Adică preț-calitate, decât să iei din România cu 300-400 de lei, mai bine e din China. Eu am dat pe asta 120 de lei cu transport gratuit, free shipping. Mi-a venit după aproape o lună de zile. Asta bănuiesc că se scoate de aici. Am dat un pic pe pauză să trag de ea. Avem o reducție. Aici gaura mai mare. O să fac și un video cum o pun pe motoretă. Am luat-o pentru un Yamaha IZF de 450. Și o să vă arăt după aia și în partea a doua, probabil. Sau fac în video ăsta, nu știu, să văd. O montez și o pun ca să facem și un test de sunet și să vedem și cum arată pe motoretă. Pe lângă toba am mai comandat și o pereche de manșoane. Am dat un jur la maxim 5 lei sau ceva de genul. Știu că n-am dat mult pe ele, în România erau 30 de lei pe OLX. Tot așa cu free shipping, au venit acum mai multe nebunii. Să le scot din ăsta. Cam așa arată. Raport preț-calitate, foarte mulțumit. O să așa un pic tari. Eu nu mă declar mulțumit. O să pun când pun video cu toba, montată pe motoretă. Cred că o să le pun și pe acestea. Între timp eu mi-am cumpărat altele, pentru că n-am putut să aștept până mi-a venit astea. Că cele vechi de pe motoretă erau distruse rău, deja să mâncaseră de aici. Și o să le pun și pe astea cel mai probabil.